Acum, ești în direct. Deci, după emisiunea 1 ai avut poate o revelație. Cum ți s-a părut starea din cadrul hipnotic unde ai mers pe culoar, a fost acea iertare a corpului, plimbarea pe plajă, portul, cum ai trăit-o? Bună ziua! În primul rând a fost o stare complet conștientă tot timpul, atâta doar că a fost profund interiorizată, ca să zicem așa. De fapt, e vorba de aproape o meditație ghidată în acele momente. Și în ce privește atenția mea era focalizată pe ceea ce percep, pe ceea ce trebuia să scot din mine. Sigur, ascultam indicațiile și eram concentrat pe chestia asta, pe cum reacționează corpul meu. Acum ți-aș propune o chestie. Fă mudra aceea care ți-am zis de ancorare. Așa. Închide un moment ochii ca să poți să concentrezi mai bine și intră în rezultat. Acum. Bun. Acum încet ieși afară. Acum. Revin. Da. Are o intensitate. Este? Este, e real. Acest lucru, această mudră, te sfătuiesc tot timpul să repeți. Pentru că te va duce. Și dacă facem fără mudră? Mudra reprezintă o ancoră. Această stare, revenind sus, va produce undele mentale pentru schimbare. Câte mai multe ori te așezi, închizi ochii, faci mudra, ești automat în acel loc. Îți imaginezi că bate cineva din palme. Da, și e suficient. Eram curios dacă pot, că eu sunt destul de bun în evocarea stărilor. Așa. Deci, eram convins că merge și fără mudră, dar asta e o paranteză doar. Mudra are rol ca și ancoră, puteai să faci orice mudră, are rol de ancoră, revine sus. Ce experiențe, ce rezultate ai avut după acest prim episod? Mi-ai povestit că ai avut un vis special. Rezultatele imediate au fost de liniștire, de clarificare, de o pace apoi care a urmat în reîntoarcerii pe același coridor. Deja activitatea mentală sigur că era redusă la maxim. Și apoi, în timpul zilei, a fost o diferență, dar nu atât de semnificativă ca în ziua următoare, deci după o noapte de somn, în care n-am avut vise. Eu de obicei nu visez sau nu rețin ceea ce visez, nu dau importanță. Dorm indiferent de gravitatea preocupărilor mele mentale. Și spun, a doua zi lumină a fost plină de stare de prezență, pot să zic, și fără să fac vreun efort, fără să fac... Deci înseamnă că prefrontalul ți-a lucrat mai puțin. Chestia era să repeți mudra cât de multe ori. Întotdeauna când zic o mudră, e foarte important să repeți de multe ori, să integrezi ca
intri în acea stare, pentru că starea va crea în minte noi patenturi neuronale. Și, bineînțeles, îți va fi de ajutor în orice întreprins după aceea. Faci mudra, faci mudra, poți să faci în fața oglinzii, să te privești în al treilea ochi ca să fii adus către o stare anume și apoi pur și simplu faci mudra, stai jos și În ce mă privește e suficient. Am mudra, am peisajul, acea reprezentare afectivă și intru pur și simplu acolo. Așa. Repetând, făcând în diverse momente ale zilei, pentru un minut. Ai văzut, nu e necesar mai mult. Un minut. Deja îți dă acel plus, acea energie de plus ca să poți merge înainte. Îndeosebi, ai o hotărâre, o dificultate să faci, o mică dificultate, să iei o hotărâre. Ai făcut mudra, ai intrat în liniștea asta, după aia ai ieșit de acolo și te începi la acțiune să faci. Înțeleg. Și o să vezi că ceea ce îți pui în gând că dorești să faci, o să-l faci cu o ușurință extraordinar de mare. E ca un bloc start pe care te urci întotdeauna și ceva foarte sigur pentru a pleca în orice direcție. Orice direcție. Poți să, cum ți-am propus, să iei un caiet, să experimentezi. Uite, am avut dorința asta, scris sus, mi-era așa și așa să-l fac. Am făcut pentru un moment mudra, să văd. După aia, eventual, după ce ți-ai făcut lucru, scrii în caiet. Uite, am reușit să-l fac. Aia și aia, contrar că am avut din partea creierului niște opreliști. Îmi ducea în față, fă altceva și nici cum nu mă ducea să fac acel lucru. Pentru că subconștientul tău îți trimite sus alte lucruri să faci, care le consider să nu faci efectiv lucrul ăla la care conștient ești hotărât să-l faci. Dar făcând mudra, poți să intri în acea zonă în care totuși, contrar oricărei frici, vei putea face. Pentru că pur și simplu frica e dată la o parte. Bun. Bun, nereținut. Alte lucruri, ai spus că ai avut după aceea un vis mai deosebit, mai povestit. E vorba de visul de azi noapte pe care îl rețin. Nu, mi-ai zis ceva de Peapton, de un Peapton, că ai avut un vis lucid atunci. Da. Da, aia cred că a fost chiar în prima noapte, când am zis eu, acum am spus că n-am visat nimic. Da. Am uitat și de el. A fost un vis cu un Peapton pe care era păr ca și cum aș fi pieptănat pisica. Dar Peaptonul ăla era în pat la mine, unde eu nu pieptăn pisica, nici afară nu pieptăn de obicei, mai de mult când era mic am pieptănat. Așa că ăsta a fost iară din ficțiune. Eu pot să zic, dacă e legat de copilărie, a fost legat de vindecarea copilului interior. Înțeleg paralela și trimiterea, da, înțeleg. Nu contează că n-am avut pisici în copilărie. Da, dar simbolizând, pentru că făcând o acțiune fizică care l-ai făcut cândva. Exact, contează prin conotația emoțională a perierii. Da, mișcarea. Grija pe care
o simți în momentul ăla. Da, Faptul că da. îngrijești pe cineva. Exact. Și subconștientul tău, în acel vis lucid, ți l-a dus sus. Acea nevoie. Da. Și ți l-a simbolizat. Prin acel piaptăn, ăsta, ce vezi. Pentru conștient nu a fost clar pentru moment, dar pentru mine, uite, cum ai zis în două cuvinte, că în copilărie peptănam, mi-a fost foarte evident să extrag de fapt cu ce o leagă subconștientul, la care la tine nu e atât de evident. Pentru mine, având o practică, e o jucărie. Numai trebuie să stau în povești cu persoana și îmi zice imediat, uite, atunci. Și legătura se face imediat. Ok. Ok. Bun. Asta a fost pentru emisiunea 1. Acum închid aici.